Bună seara mea, să select lipsul 7 din aventurile lui Alec, pardon. Hai să recoltăm, you know what? Pe genunchi. Da, tu puteți știți că stres iron. Dă-te, bă. Că nu pot să spar crafting-ul. Nu cred că vom mai lua atacul. Bine, vom mai lua acolo, când ne facem că mai întoarcem. Hop! Iron. Să luăm iron tot. Nu, luăm iron-ul. Acasă avem nevoie de iron. Șu. Deja mă enervează leci ăștia. Avem nevoie și de armură și de o grămadă de chestii avem nevoie. Bun. Nu aici colo, deci nu. Ei, și am să ne facem un furnace. Hai să ne facem un furnace când să avem nevoie. Tot. Lasă că să explorăm și pe acolo. Opa. Hop. Haide, Alexuțu. Am văzut că să rămânem fără lemn. Oricum o să ne ducem după toți. Pe drumul spre casă. Aba nu-i funtură. Ce crezut eu? Mă vine de plecat. What? Cum ce chestie? Ne pierdem noi printre vanurile astea, scuze dacă ați pe fratele meu. A fost dură. 12 iron, nu prea mult. Cam puținut. Vreau să duc acasă, măcar o grămadă de aer, ca să am și eu ce să duc acasă, nu mă duc cu mâinile goale acasă. Din nou o să explorăm. Tot am zis că o să explorăm asta, dar acum explorăm. Aur! Pe aici poate găsim diamante și astea. Lavă. Lava asta e foarte bucașă. Mi-e frică pe lângă ea. Opa! Ești nebun, vedeți de ce mi-e frică. Mi-e frică să-mi pică în ea. Nu mă cobăl, bă, da. Cam puțin, bă. Bă, ce n-aveam shift. Oh my god. N-aveam shift. Restul, n-avem nevoie de pickaxe de iron. Și vreau să iau mi-e un pic frică pe aici, pe lângă lavă. Mi-e frică și mereu să-mi fie. Aici, uite, iar iron. Diamant! Diamond! Uitați! Să nu ziceți că vă hăicuiesc! Diamant! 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 Să nu ziceți că vă mântuiesc! Vedeți ce voi, nu? Diamante! Diamante! Să nu ziceți că le iau! Diamante! Diamante! Diamond-uri! Diamante! Diamant! Diamond! Stai, avem peste? Un 7 bun. Să luăm diamantele. De oricum eu să facem crafting pentru aur și alea. Avem diamante, avem diamante, mă întorc acasă. Fix 6 secunde mă întorc acasă. Mai 6 secundică. Nu mă interesează să strâng altul de iron. Stai, bă, ce ușor e lumea asta. Diamantele acasă. Și nu știu ce mai strâng aici.
Un diamant, 2 diamante, 3 diamanturi, 4 diamante. 4 diamante. Să nu uitați că vă mituiesc. Că le-am luat de pe nu știu ce mod. De pe modul ăla cu diamante. Unde era restul? Că am văzut și pe restul de pe aici. Bine, era frică pe podul ăsta. Bine, chiar mi-e frică pe podul ăsta. Deci mi-ar fi frică când are 4 diamante. Câte diamante am eu? Să văd dacă o să fie cineva pe fotăr. Mi-e frică de lavă. Sau am o idee. Decât să mai fac podium, am o idee. Genială. Mă fix acolo să nu mai post. Opa, avem de crafting. Pentru nu fac nimic ca diamant. Bine, poate doar o să am. Poate a zis, nu știu. Ca să mai fie frică de lavă, de asta iau o caleată. Știu ce fac, nu? Cred că știți, mergi și pe chirie cu apă cu lavă. Apuța este cu lavă. Fucking cu lavă. Nu mă avea lumină de era. Ca să nu termin cu urei ori fără slash. Băi, nu mai știu drumul spre casa. What? Nici mai știu drumul spre casa. Nu, aici merg spre bază și de aici nimic. Nu mai știu drumul spre casă. Nu vreau să mă mor ca 4 diamante. Bine, adică coace drumul. Vite loc pe aici drumul. Nu pe aici drumul, pe unde e drumul? Uite aici o torță. Am pierdut prin game-uri. Atunci vreau să mă las acasă la loc. Unde pe aici să pe acolo? Hopa, n-am, nici nu mă interesează. Nu mă interesează. Bă, da, uite, torță cu ăla. Aici ne-am oprit în episodul 6, aici, fix pe aici ne-am oprit în episodul 6, da, pe aici e drumul. Aici ne-am oprit prin episodul 6. Am oprit la casă, am toate diamante. Mă duc la altă dată. O să rebag
ca combinat. O să le pun la combinat, nu mă interesează, dar să ne facem ferma. Nu mă interesează. Să la acasă. Bă, e pe același drum, bă, ce nu, bă. Nu am fost să pe aici, e pe același drum. Și unde e ieșirea? Pe aici e fundătură. De unde am venit? Aici toată fundătură e. Și de unde am venit? Pe aici apa. Fundătură. Bă, stau ca nebun. What? Uite, chiar dacă să zicem să trebuie să stau ca nebun sus. Asta-i dirt. Bine, pierdă de casă. Poate o stricăm. Aici dacă putea să arunc. Mereu la casă. Nică era un tema. Acasă. Eu vreau doar mereu se zice că nu-i bine să fac așa sus ca de bună. Nu vă reda diamante dacă le iau. Ba, nu le redau, mai bine nu le redau. Sper numai să nu... 30 minute. Uitați, merg cu camera acasă. Eu nu știu să a fost Alex. Pa, pa. Am găsit 4 diamante. Pa, pa.